doi oameni în pantă din partea Quantum Flames, unul lăsat și doi în variantă. Deja s-a pus Adrian pe Fuse și nu știu exact dacă știe băieții de la Quantum acest lucru. Fuse se fac fragurile din partea Doxa. SP, o poziție destul de interesantă în pantă, îl scoate pe Shin. Entry-ul din partea ce este pușat Dan. Nu a văzut încă, vine primul frag din partea lui Dan, însă Rave, trade-ul 4 vs 3, rămâne avantajul în favoarea celor de la Quantum Flames. S-a rotit aici un jucător de la Doxa, are și pe Flo destul de aproape. Greșește primul frag, spatele ISB, de acolo vine Adrian, prins pe picior greșit Adrian. Desigur, un player obișnuit al lui este să facă flank-ul, flash, îl scoate pe Lawless. Atinge bomba, dar Rob este foarte aproape, îl scoate pe Flo, apasă flash. Rămâne doar în USP, nu mai are gloanțe în acel famas, are triple kill-ul, îi se dă double-ul, dar apasă ISP. Și este triple kill-ul și pentru jucătorul de la Quantum Flames. Ian ar putea să surprindă jucătorul din variantă, 2-3 gloanțe sunt de ajuns, Rave pus la pământ. Oaz avansează ușor și el către variantă, este secat, dacă se continuă chiar, dar ISP reacționează la timp, Adrian. Este cel care pică acolo la pus. Mai era un jucător destul de aproape. Se pușează din variantă și este eliminat de către Lawless. Flash îl scoate pe Lawless, dar mai este un jucător. Flash foarte bine, apasă aici cu MP9-le. Double kill-ul pentru el. Dan este deja în spate și trage aici cu Deagle-ul. Reușește până la urmă headshot-ul pe Waz, fără să pierdă foarte multă viață. Rob îl scoate pe Flo, are un jucător în variantă și un jucător în spate. Să-l vedem aici pe Rob în situația de 1 vs 2, face picul, flash, pică, însă Dan iese la refrag. Este în heaven și ar putea fi prins de acele digăle. Adrian a pușat deja în spatele lor, îl prinde pe Lawless, este entry-ul pentru Doxa. Rain, picul în mid, îl scoate pe Flo, un glos frumos de digăle. Mai este un jucător acolo care a făcut picul și destul de informație. Îl vedem aproape de bază, CT îl scoate pe Shin, mai este un jucător aici, ISB îl scoate și pe Flash, superb double kill din partea lui, taie rotația către site-ul la Adrian, îl găsește până la urmă pe ISB și vine trade-ul, dar sunt în continuare din partea stângă, nu se verifică pentru un moment de la Quantum Flames, Rob direct cu ținta pe capul lui Dan, pus la pământ jucătorul de la Doxa, bomba. Nu este plantată, Adrian poate câștiga aici ronda la timp, se bagă peste el, Rob, însă nu reușește fragul! Și Oaz este eliminat după timp, Quantum Flames! Armele lui Adrian, un jucător care nu joacă această armă, Lawless! Prin smoke, headshot-ul pe Shin, ISB îl scoate pe Adrian, pică polarul, ISB cu double kill! Și este de neoprit până acum ISB, câteva fraguri impresionante de Deagle, triple-ul pentru ISB, Dan rămâne 1 vs 5. Parcă nici el nu știe cum s-a ajuns în această situație. El scoate pe Rob și nu pierde foarte multă viață, dar și ne armură. Și cred că vom vedea din nou un force buy din partea Doxa. Câteva flash-uri aruncate de Waz către site-ul A și l-a lăsat aici să treacă pe Rave. Nu a verificat colțul și profită acolo Shin. În viziunea celor de la Doxa, face ușor, îl prinde pe Shin. Pică un polar din cele două, Waz îl scoate pe Adrian și să vedem aici, picul este un jucător la headshot de la Doxa Gaming. Waz recuperează polarul, pușat însă pe side de către Flash. O jucătorul de la Doxa, double kill-ul pentru el. Ajung în avantaj numeric versus 3 pentru a aduce această rundă în contul lor, însă Dan deasupra smoke-ului îl găsește pe Rob și rămâne doar Lawless. Mici emoții acolo, să-l vedem totuși pe Lawless, prins de Dan la un unghi destul de închis. Doxa nu se lasă. Și cam atât pentru moment, face pic Waz și câștigă de lucru Adrian, deși era sub un one-way. Flo îl scoate pe ISB, double kill-ul pentru Flo, mai este un jucător băgat în variantă, iar dacă se ascunde, nu se grăbește să facă picul, aude pașii în pantă, îl scoate acolo pe Rave. Alege să încarce, mai are doar 4 gloanțe, însă Shin îl scoate pe Lawless și nu doar Rob, dar Flash iese pe timing și îl prinde cu... Este pregătit aici cu utilitatea de... Pe lângă Waz este chiar în spatele lui Adrian, îl prinde pe Waz cu spatele. Waz l-a scos pe Flo însă, așa că damage-ul nu este chiar atât de mare ca a picat jucătorul de la Quantum Flames. Lawless îl prinde pe Dan, care pușease scările site-ului B. Shin are polarul către panta site-ului, îl scoate pe ISB. Flash între timp îl pune și el la pământ pe Rob. Rămân Rave și Lawless, Rave, flicul și fraguri din partea lui pe Shin. Situațiile 2, timingul este totul. Picul Rave la marginea smoke-ului găsește pe Flash, Adrian îl scoate pe Lawless. Să vedem aici timingul lui Rave, este secat Adrian și alege să meargă pe Glock. 5-5. În continuare destul de aproape și face picul, scoate un jucător și îi dă acolo headshot și lui Rob. Flash
vine cu picul, scoate pe ISB, este Oaz cel care a primit headshot-ul, are Galilul, dar are doar 19 HP. Rova face picul din variantă, este un jucător aici, el pus la pământ, Flo, nu era ținut de niciun coechipier către această zonă. Se pune Rob pe bomb plant, Rave îl scoate pe Tan, se bagă peste Rob, Adrian aici din săritură, reușește fragul cu MP9-le, este un jucător în variantă, iar Rave ține din pantă, Oaz îl scoate pe Adrian, foarte important fragul, și Rave cu polarul îl scoate pe Flash, Quantum Flames. Dan, deci pe balustradă, scoate pe Rave, este entry-ul pentru Doxa Gaming, mai ales că scot acolo AVP-ul fără să vină un răspuns și îl găsește pe ISB la marginea smoke-ului. Doxa, două entry-uri rapide, Quantum Flames, nici nu au avut timp să reacționeze. Flash, exact când expiră smoke-ul, îl prinde pe Oaz. Laule s-a răpostit destul de bun aici sub scări și ar putea să-l prindă pe Dan. Chiar asta se întâmplă, nu a verificat deloc Dan această poziție. Aruncă Lawless smoke-ul, vine și Flash Molyur pregătit pentru headshot angle, Flo nu iese chiar imediat din acel Molly și reușește să-l pună la pământ pe Lawless. Rob rămâne 1-3, Flo este low, dar va face picul și un singur glonț din partea lui Flo. E cea mai inspirată decizie. Și nu găsește pe Lawless, două fraguri pentru Shin. Entry-ul rapide, Flo îl scoate pe Rob, Ray îl apasă acolo pe Rob, îl pune la pământ. Dar mai este un jucător aproape de el, este vorba de Shin și cred că va fi double pick-ul cu Flash. Dan ține către scara site-ului Bell, scoate pe ISB și Flash îl scoate pe Rave, 7-7, băieții la se bagă destul de tare în zona mid-ului aici, băieții la Quantum Flames. Dan îl scoate pe ISB, Rave vine cu trade-ul cu Mac-ul, mai este un jucător aproape de el, este vorba de Flo. Oaz se bagă și el cu locul, burst-ul este pe capul lui Flo, îl apasă totuși Flash. Pune la pământ, până la urmă n-a fost chiar atât de rea această rundă. Flash însă scoate cu nade-ul pe Lawless și rămâne doar Rob, 1-3. Îl apasă pe primul, scoate pe Flash, apasă în continuare Rob, însă Adrian iese foarte bine alături de coechipierul său și Doxa câștigă aici. Care a venit din variantă, se pune acolo pe bombă, a venit Flash-ul, se bagă foarte agresiv Quantum Flames, însă din spate îi prind băieții de la Doxa. ISB și cu Rob rămân 2-4. ISB l-a scos între timp pe Flo, dar Dan este pregătit, îl scoate pe ISB și rămâne doar Rob. Pus la pământ Adrian de către Rob, însă Shin. Dar totuși Doxa. Rob îl prinde prin smoke pe Adrian, a vrut acolo să facă flank-ul, sau mai bine zis, păcăleala Adrian. Totuși Rave apasă panta site-ului, îl scoate pe Flash prin smoke și îl seacă acolo și se mulțumească cu cel puțin un bomb plant. Prins Flo de către Rave. Totuși să vedem Dan, a aruncat Flash-ul, vine și el de-al doilea, se bagă prin acel smoke, îl scoate pe Lawless, mai este un jucător în spatele smoke-urilor. Și acum se face boost-ul, apasă foarte bine aici, Shin, Dan l-a scos timp pe Rob, Shin îl scoate și pe Oaz, ajungem la 2-1, pus la pământ și ISB. Și Rave este ultimul rămas în viață, însă Dan îl elimină Doxa. Sau toți digăle, Lawless între timp s-a băgat în site-ul B, Oaz îl scoate pe Shin. ISB îl scoate pe Flo și Quantum Flames arată aici agresivitate, iar cu această agresivitate reușesc două entry-uri. Dan între timp îl găsește pe Rob, reduce din dezavantaj, apasă Dan în zona mid-ului, mai este un jucător acolo, vine nade-ul din partea lui Dan. Seacă acolo câțiva jucători, doi la număr mai bine zis, vine și Flash-ul, apasă Dan, reușește double kill-ul. Adrian îl scoate între timp pe ISB și ajunge la un 3-1. De la un 3 versus și el destul de aproape de site. Fake Flash-ul însă, Lawless îl scoate pe Tan. 14 HP pentru jucătorul de la Quantum Flames. A reușit deja un headshot. Adrian vrea să se lupte aici cu Lawless, deși cu echipul s-a fost eliminat. Aproape acolo Lawless să reușească headshot-ul, însă Adrian îl pune la pământ. Lawless se bagă din scările site-ului B, îl găsește până la urmă pe Adrian, care nu vrea să facă pick-ul inițial. Rob la headshot angle. Pasă, Lawless prinde unghiul pe Flo, iese ținut totuși de Flash, are polarul acolo jucătorul de la Doxa, dar timing-ul lui Lawless este impecabil! Quad kill-ul de la Lawless și rămâne doar Shin, 1-5. Au reușit un 2-5 alături de Dan, dar de data aceasta reușește un singur frag pe Lawless, ISP. Pe panta site-ului ea se află Doxa în acest moment, s-au pus smoke-urile, însă Dan apasă foarte bine smoke-ul din variantă, Rave este primul care pică, Rob are totuși polarul pentru Quantum Flames, așa că ar putea să pună destul de multe probleme în momentul în care vor să intre băieții la Doxa. Flash îl prinde pe ISP, este foarte departe, Rob în variantă, așteaptă Oaz.
Are acum 4 și câteva utilități. Rob între timp a ajuns și el pe site. Îl scoate pe Shin. Waz l-a pus acum pe Dan. Bomba este picată. Mai este un jucător pe site, însă Flash nu reușește fragul. Situație de 3 versus 3 favoarea Quantum Flames. Flo reușește aici primul frag. Este spray transferul din partea lui Flo. Scoate și pe Rob. Lawless rămâne este plantată de către Adrian. Să-l vedem aici pe Lawless. Picul, dar este eliminat. Doxa a înjolat pentru Ray. Face picul Waz, Rob l-a scos într-un timp pe Adrian, la marginea de secundă Waz, vine primul frag din partea lui, însă Flo răspunde cu trade-ul. Sunt totuși în avantaj Quantum Flames, ce utilitate pentru moment, Dan se uită către elemente, acolo scoate pe Lawless, se restabilește egalitatea numerică, se urcă un jucător în Heaven, este vorba de Rave cu Polarul. Flo totuși are o poziție bună, îl scoate pe ISB, Rave l-a scos între timp pe Dan, să-l vedem acolo pe Flo, pus la pământ de către Rave și Rob îl scoate pe Shin. Quantum Flames reușesc aici retake-ul. Se aruncă pe Rob, vine și Moliul, face picul ISB în variantă, două fraguri pentru el. Foarte mult damage la poziție la Doxa, ISB și cu Waz mai vin cu încă două, este triple kill-ul pentru ISB, iar Dan rămâne de unul singur. Tras acolo după jucătorul bată, însă ISB așteaptă la un quad kill-ul pentru el. Poate să prindă acolo Shin cu SC-ul și chiar asta se întâmplă. Ray pus la pământ. ISB din partea Doxa și face execuția. Dan îl găsește pe ISB. În continuare nu sunt încrezători. Se aruncă acolo nade-ul. Deci la 49 pus la pământ de Lawless. Unghiul foarte bine ales acolo de jucătorul de această bombă. Lawless se bagă între varianta, acolo Flo l-a scos deja pe Waz. Continuă Lawless avansul, Rob l-a scos pe Shin. Lawless se scoate pe Dan, rămâne doar Adrian, 1 versus 2. Face picul aici, Adrian îl scoate pe Rob și reușește să se retragă. Lawless a făcut aici schimbul de arme. Nu rămâne pe bombă, nu rămâne pe defuse, dar îl scoate pe Adrian și ar trebui să aibă destul timp aici Lawless să dea defuse. Cu siguranță are destul timp, 13 la 12, Quantum Flame ar fi pe el, ar putea să ajungă aproape de el și la 4 HP n-ar avea foarte multe șanse. Reușește totuși un entry pe Shin. Așa că nu știu exact dacă l-a văzut acolo Waz pe Dan. Face picul de la headshot și se vede din zona CT-ului, pus la Dan. Rave, pregătit cu dolarul, vede un jucător pe site, este vorba de Dian, eliminat. Jucătorul de la Doxa a pus la pământ și Flash, rămâne doar Flo, 1 versus 4 în acest moment cu doar 9 secunde rămase, eliminat de ISB prin smoke, Quantum Flames. Tot de variantă, răspunde ISB cu Nate, îl lasă pe Shin destul de low și îl scoate pe Adrian, foarte important acolo un entry. Rave totuși are unghiul pregătit, îl găsește pe Dan. Nu arată bine pentru Doxa în acest moment, runda cu numărul 28, Lawless a aruncat smoke-ul întârziat. Pe Doxa cum intră Lawless, aproape să prindă un double kill, l-a scos totuși pe Flash, Shin este la 33 și acest nade ar putea semna totul, 28 pentru Shin, până la urmă rămâne în viață, totuși vrea să surprindă un frag pentru el pe ISP, însă pre-controlul este chiar on point și vin fragurile din partea celor de la Quantum Flames, 15 pentru Stars. Utilitățile Waz îl scoate pe Flo, deja avem entry-ul pentru Quantum Flame, se bagă însă Flash și un singur frag pentru el, ISB vine cu trade-ul. Situație de 4 versus 3, adările, sau mai bine zis, lascările site-ului B. Și îl scoate pe Rave, situație de 3 versus 3, se bagă prima de Shin, încă un frag pentru el, Rob răspunde cu fragul, însă Dan vine cu trade-ul, ISB rămâne 1 versus 2 și runda devine foarte posibilă pentru Doc. ISB îl găsește pe Adrian, continuă spray-ul, dar rămâne fără gloanțe, Dan câștigă runda pentru site-ul la site-ul B, acolo Lawless deja a luat informație, Rave îl scoate pe Flo. Se aruncă smoke-ul și se face intrarea din partea celor de la Doxa. Waz îl scoate pe Flash, Shin îl scoate pe ISB, Shin cu double kill-ul. Poate avea un timing extraordinar, îl scoate pe primul jucător, trage aici Lawless, double kill-ul pentru el și rămâne doar Adrian, pus la pământ de Rob, Quantum Flames completează aici comeback-ul și este 16 la 14.